Și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi vom face 5 stripuri de oameni la duo și haideți să începem. Primul tip, ăla care își ia falling damage. Bă, uite bă, ce faci, David? Ce faci? Bă, vin să-ți dau revive. Bă, dar de ce nu mă ajut? Oh, Dar de și eu ce mi-am nu luat mă falling. ajut? Al doilea tip, ăla care îți fură chesturile. Poți să deschizi doi chestul. Bă, de ce mi-ai luat? Bă, nu fugi, bă! Bă, nu fugi. Al treilea tip, ăla care dă rage. Ce faci, David? Ai player? Da, mă. Da? Să vin să te ajut? Da, hai. Hai că vin. Dar mai repede dacă se poate. Bine, vin mai repede. Hai că vin. Dacă nu prea știu să construiesc. O, păi vezi că ești nubă și nu știi mă să pui o scară. Păi da, știu. Nubule! Uite player! Bă, nubule! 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 Dar de ce? Dacă din cauza ta am pierdut. Păi, Oh, lasă-mă în pace. ăla default. Ce faci, bă, David? Bă, ce skin fain, naibă. Bă, mi-l dai gift, mă. Hai, mă, mi-l dai gift. Nu, că nu mai am vibaș. Oh, Ai dansuri, bă, ai Alex. dansuri, ai dansuri. Da, mă, uite, cel mai OG dans. Wow. Mergi Nu-mi tu un place. dans de-a tău. Da, ai tu dansul ăsta. Nu, Îl vrei? da. Unească să ai și tu skin-uri, stai liniștit. Uite, eu am doar dansul ăla pe care ți l-am arătat și ăsta de la Battlefield. Păi ăsta cred că-l primești, dar în fine. Da, îl primim cu skin. Știi să construiești, știi să tragi. Nu știu. Nu, știi pe ce buton să construiești? Pe triunghi? Doamne, mă, nu știi nimica, bă, nubule. Peste 3 luni. Uite ce skin am primit. Bă, și eu l-am primit. Mamă, Dar mai ții uite, minte? uite ce mi-a mai dat unul. Ce ți-a mai dat? Unul, nu știu cum îl cheamă. Mi-a dat un copil, un prieten, nu știu ce mi-a dat. Oh, da, eu nu l-am ăsta, pentru că nu mă jucam atunci mai de mult. Mă, mai ții minte acum Verde. 3 luni când erai default și nu știai pe care buton să construiești. Da, bă. Hai să Vrei băgăm. să arăt cât am avansat? Da. Arată-mi ce dansuri mai ai. Am ăsta. Ok. Hai să Asta. băgăm niște duo. Ăla care vine toată ziua după tine. David, deci, eu mă duc la Coloseum, da? Da, Și da. tu te duci la Whipping Woods, ok? Ok. Na bun, hai. Hai. Hai să sărim. Du-te la Whipping. Ok. Ce bine e să stai fără David. Ce bine. Mai vin niște player, dar le fac eu kill-uri. Și David, știi unde ne întâlnim? O să ne Unde? întâlnim la Salty Towers, ok? Ok. Ce faci, bă? Eu ți-am zis să te duci la Whipping. Da, O prima, hai lasă, să o lasă-mă. Păi, uite, vezi cum am pierdut? Dacă te duceai la Whipping, nu pierdeai. A fost cu acest episod, dați un mare like, un subscribe. Eu am fost David, eu am fost Alex, el a fost David și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Pa!